Bună seara, bună seara, bună seara, oameni buni, frumoși și luminoși! Bine ați venit! Atât de mult mi-a plăcut, am fost astăzi la biserică, am văzut-o și m-am îndrăgostit și am zis, Maică Sfântă, mulțumesc! E superbă, e extraordinară. Și așa cum vedeți, are mult aur. Slavă Domnului că suntem bogăție. Lumina înseamnă bogăție. Dumnezeu înseamnă bogăție. Dumnezeu înseamnă pace, liniște. Bogăția constă și într-o familie frumoasă și în liniște în suflet. Așa. Așa cum știți, am observat că vorbim mult și, cum spune Dragos, câteodată nu vorbim prea bine. Și știm de importanța cuvântului. Știm că tot ce iese pe aici se îndeplinește. Și mai ales dacă suntem spirite mari. Dar nu contează atât. Și asta este important, dar chiar și un spirit mai mic, dacă spune ceva cu multă ură, cu multă energie, cu multă furie, este același lucru. Mare atenție ce vorbim, vă rog mult de tot. Așa cum știți, am făcut un grup, se numește Money Reiki, Carmen Gabriela Money Reiki. E un grup intim și doar vreau să le mulțumesc spiritelor minunate care sunt acolo. Am făcut o meditație frumoasă, fabuloasă și i-am rugat să descoperim în noi scheme sau gândiri sau expresii care sunt nepotrivite în relația noastră cu banii. Am rămas surprinsă. Au fost peste 50. Sincer, când am văzut câte sunt, am zis, Doamne, iartă-mă, cum de câștigăm bani, cum de avem bani totuși și ca să trăim, având în vedere ce rostim și ce gândim în legătură cu banii și ce simțim în legătură cu banii. Slavă Domnului că ne dă bani, că dacă ar fi după noi, o să vi le citesc, dacă ar fi după noi, n-am primit nimic, nu știu cum să vă zic, dacă n-ar avea, Doamne, să fie acolo drăguț, să ne pună El în cont, ca să spun așa. Le mulțumesc cu recunoștință la toate spiritele de pe grupul Carmen Gabriela Money Reiki, grupul banilor, pentru efortul care l-au făcut să completeze și să spună ce au găsit în ele. Și spre surprinderea mea am văzut că sunt și foarte multe zânuțe de-a lui doamna Simona Nițulescu acolo. S-au recunoscut și au zis, ei, zânuță. Și m-au ajutat foarte mult în a descoperi schemele astea pe care le împart cu dumneavoastră ca să le localizați, să le găsiți, să fiți atenți. Cum se vorbește în jurul dumneavoastră și cum vorbiți și cum vă relaționați față de bani. Ok. Așa, până ne mai adunăm puțin, o să vă spun. O să repet. Știți că avem daruri divine. Darurile noastre divine sunt în suflet. Este cardul nostru de la Dumnezeu. Acolo sunt trecute toate drepturile noastre divine. Câți bani câștigăm, câți copii o să avem, dar asta depinde de Doamne și de noi dacă îi primim, bineînțeles. Noi putem avea drept de 5 copii, de exemplu. Putem veni cu un program. Carmen Gabriela are 5 copii. Ei, îi primesc sau nu, asta depinde de noi. În suflet sunt trecute toate drepturile noastre. De asta e atât de important sufletul nostru. Este darul lui Dumnezeu pentru noi, care trebuie să-l ducem, deci cantitatea de suflet care o primim când venim aici în fiecare viață, trebuie să ducem cel puțin la fel, dacă nu mai mult. Ideea este să și mulțim talanții, este pilda talanților. O să dăm răspundere pentru fiecare părticică din suflet pe care l-am neprețuit, l-am pierdut, l-am dăruit,
am făcut cu el ce am vrut pentru că nu am știut. De asta insist atât de mult cu refacerea sufletului, curățarea sufletului și reîntregirea lui cât mai, să facem cât mai des. Este foarte, foarte, foarte important. Noi când facem fapte bune, când suntem buni, când îl ajutăm pe Dumnezeu, producem suflet. Haideți să fim producători de suflet, să mulțim talanții. Prin ceea ce simțiți, reiki, rugăciuni, zeciuiala, nu știu, totul aduce ceva. Pelerinaje, bineînțeles, pomeni pentru cei dragi. Cum să nu? Mulțumesc cu toată dragostea, o fac pentru că asta mi-am dorit și, Doamne, deci asta mi-am dorit, pur și simplu. Și mulțumesc lui Dumnezeu că sunt aici și că sunteți aici. Am găsit așa, mulțumesc frumos, haideți să citim câteva scheme negative în legătură cu banii și o să le recunoașteți. Dacă nu le aveți, slavă Domnului, le are vecina sau mama sau tata. Numărul 1. Banii nu aduc fericirea. Ce înseamnă asta? Deci, în momentul în care vin banii spre tine, vrei să fii fericit. Ești pus în situația să alegi bani sau fericire. Și toată lumea vrea să fie fericit. Uitați-vă cum reacționați. Toate aceste scheme pot fi la nivel de sine. Pot fi foarte bine ascunse, dar prin comportament, prin situații, le puteți descoperi. O să vă și povestesc anumite cazuri ca să vă dați seama. Banii nu cad din cer. Sau, mai bine sărac și curat. Repet, e atât de toxică. Mai bine sărac și curat. Eu am visat cu sărăcia asta, ca să fiu curată. Da? Curățenia, deci sărăcia în nici într-un caz nu are cum să fie. Deci poți să fii sărac și curat, dar cu mari eforturi. Dar un copil sărac nu are dreptul la jucării, nu are dreptul la hăinuțe, nu are dreptul... Îmi spuneți mie că copilașul ăla nu tânjește, nu se umple de frustrări, că nu are? Sau un om sau o femeie? Unde e curățenia? Că nici în plan fizic poate fi, bineînțeles că sunt foarte mulți oameni mai sărăcuți care sunt foarte curați în plan fizic, au căsuța acolo micuță și curată, dar în interiorul lor să nu-mi spuneți mie că nu sunt, când copilul tău îți cere o eugenie sau o ciocolată și tu nu ai să-i dai, câtă curățenie poți să aduni tu în frustrarea ta de mamă și zici, Doamne, cât mi-aș dori să-i dau o ciocolată copilului meu. Deci, mai bine sărac și curat. Este extraordinar de toxică. Banii înrăiesc oamenii. Da. Și automat noi vrem să fim buni. Și respingem banii. Păi eu sunt bună, eu sunt așa, nu? Banii nu sunt suficienți niciodată. Asta îți creează schema că oricât ai avea, nu o să fie destul niciodată și atunci la ce să mi-i doresc? La ce? Lasă-i că și așa nu-ți ajung niciodată, nu? Fără bani am fi liberi, mai fericiți. Unde? Spuneți și mie, cine este liber fără bani? Depinde de bani. Este o lume, este o realitate în care banul, fără bani nu ai cum să trăiești. Și să știți că și pe partea cealaltă totul se plătește în aur spiritual. Totul se plătește și în cer și în iad. Precum în cer, așa și pe pământ și așa și în iad. Deci, când ni se fură aur spiritual de demonași, este pentru că ei își cumpără acolo, cu aurul nostru spiritual, ce au ei nevoie. Și în cer, la fel, totul se plătește. Lucru care habar n-aveam dacă nu ne spunea Dragoș, vă spun sincer. Și atunci are atât de multă logică, precum în cer, așa și pe pământ. Ce este viața de aici, de pe pământ, este o reflexie a cerului. Mai distorsionată, mai urâțică, ca să spun așa, acolo sunt lucrurile mult mai bine, dar principiile sunt aceleași. Și ierarhiile cerești sunt ca și aici. Și aici avem ierarhii, nu? Secretara, șeful, directorul. Oriunde mergi sunt ierarhii. Așa sunt. Ierarhii peste tot și în cetele îngerilor și arhanghelilor. În fiecare cer sunt ierarhii. Este o ordine, vă spun sincer, nimic nu-i la întâmplare. Se spune că nu cade o frunză
unde nu trebuie să cadă. Totul se știe, totul este bine controlat. Bineînțeles că avem și liberul arbitru, bineînțeles, deci să nu înțelegem că acum chiar suntem roboței. Nu e ațaval. Dar vreau să vă asigur că suntem în brațele lui Dumnezeu și să stați liniștiți dacă este o situație dificilă în viața voastră. Totul se știe. Și în loc să stai în starea de victimă, vai, dar de ce sunt așa, dar de ce am pățit asta, fă tot ce poți să stea în putință, tot ce stă în putință să te ridici. Cum? Măcar prin rugăciune, dacă nu ai bani, măcar prin rugăciune, aia poți să faci când mergi la lucru, când mergi pe stradă, mai ales acum cu măscuța, este fabulos. Poți să te rogi într-o veselie, poți să faci aur spiritual, care oricum rămâi fără el dacă ești în plăți karmice. Dar ai de unde, deja începi să plătești. Dacă nu produci aur spiritual, consumi și te îndatorezi și mai mult. Mare atenție. Deci să înțelegem principiile astea, cum funcționează, precum în cer, așa și pe pământ. Primiți bani în viața voastră, vă rog mult de tot, primiți-i cu bucurie. Fără bani am fi liberi și fericiți. Liberi unde? Deci dacă te pui să... Și am mai auzit expresia asta. Banii nu cresc în copaci. Când ți-a spus tatăl, serios, așa, măi băiete, banii nu cresc în copaci. Ți-ai luat-o atât a spus tata. Păi banii nu cresc în copaci. Înseamnă că relaționat ceva e greu. Deci nu e chiar așa ușor că te duci și iei un măr și e ca și cum ai lua un ban, nu? Automat îți plantează acolo semânța că banii vin greu. Că am auzit-o. Nu am bani. În moment, de câte ori nu ai auzit, nu am bani. Îmi spunea cineva că chiar am și văzut pe grupul celălalt că a crescut cu lista cheltuielilor și era o listă tristă, ca să spun așa. Și relaționează lista respectivă cu lipsa banilor. Deci era atât de riguroasă lista că întotdeauna era ca și o reamintire în permanență. Nu am bani, trebuie să am grijă de ei, nu am bani. Și te ducea pe frecvența aia. Crezi că banii se fac cu ciocanul, sărac te naști, sărac mori, când mori nu iei nimic cu tine, vai. Deci scenele alea și imaginile alea din Facebook unde vezi săracul în același mormânt, bogatul alături, aceleași schelete, bineînțeles. Dar să-mi spuneți mie, cum se simte bogatul când moare și lasă fiului 2-3 apartamente, o căsuță la plajă, are nepoții asigurați, în colegii private, oare nu moare el liniștit? Și cum moare celălalt sărac care zice, Doamne, copiii mei ori avea unde sta, ori avea cu ce plăti chiria? Să nu spuneți mie că rezultatul final e același, 2 schelete, da, în plan fizic, da, sunt 2 schelete, dar în plan economic și sentimental, cum se simte o persoană care are o nepoată bolnăvioară sau o fată care s-a despărțit și are 2 copii și n-are casă și moare tata sau moare mama. Cu ce gânduri moare mama? Draga mea fată, ce o face? Ei, dar să aibă fata, să aibă o casă care să-i lase fetei. Nu pleacă mai liniștit, măcar, măi, are o casă, are unde sta. Vă rog mult de tot să fiți atenți ce imagini vă intră și ce mesaje vin. Pentru că le luăm așa în serios și zice, păi și bogatul și săracul e același lucru. Până la urmă ajungem 2 schelete. Da, ăla e rezultatul final. Dar până acolo, cum trăiește bogatul și cum trăiește săracul? Cum moare bogatul, cum moare săracul? Ce lasă în urmă bogatul, ce lasă în urmă săracul? 2 schelete este rezultatul final. Haideți banii dezumanizează, da, bineînțeles, și tu vrei să fii uman, bineînțeles, mulțumesc Lucreția, bineînțeles, și tu vrei să fii bun. Și într-adevăr sunt situații în care oamenii au fost schimbați total de bani, dar asta nu înseamnă că ți se întâmplă și ție. Totul este absolut
personal, ca să spun așa, cum te relaționezi tu și cum înțelegi banul. De ce credeți că este algoritmul lui Dragoș, unde spune aici, e foarte scurt, dar este foarte complex. Iubesc banii, atrag banii, câștig și primesc banii pe toate căile, cu ușurință și cu bucurie, atât cât este optic și benefic pentru mine pe toate planurile. Și este mai complex, îl găsiți la albume, cheltui banii cu bucurie, cu voia lui Dumnezeu, spre binele meu suprem pe toate planurile. Asta este pentru cei care nu pot cheltui, care acumulează și acumulează și acumulează și, dragii de ei, le trece viața dormind pe bani și nu au fost în viața lor, eu știu, nu știu, să meargă la un balneariu sau nu știu, să vadă lumea sau să vadă lumea. Ei nu au curaj să plece de acasă, că poate au salteaua plină cu bani. Păi unde să se ducă la mare o săptămână? Păi cine i are grijă de bani, nu? Știți că am văzut persoane prizoniere banilor? Da? Îmi pare rău pentru că vă închipuiți ce frustrare și cu ce frică să stai în casă, având mulți bani, ascunși prin toate părțile. Vă închipuiți cum se duce persoana aia la piață să-și cumpere de mâncare? Cu ce frică că poate intra cineva în casă să ia banii? Știți ce înseamnă să ai copii plecați prin străinătăți așa și să te cheme: hai mamă, hai tată, veniți la noi în vizită? Nu pot. Păi nu poate, pentru că o ține acolo prizonieră cine? Banul. Banul neînțeles bine. Relația lor cu banii este un demon al zgârceniei care te face acolo să strângi și să nu-ți cumperi o roșie. Și îți trece viața și ai adunat banii și te-ai dus și vin copiii și se bucură de ei. Dar tu ce ai făcut cu viața ta? Doar ai stat și ai strâns și ai strâns. Deci nu sunt bune nici extremele, nici să cheltuim, dar nici să dormim pe bani și să ne treacă viața numărând banii și ne bucurându-ne de ei. Așa, când mor nu e nimic cu tine, nu pot fi cu toate, bineînțeles. Păi ori vrei fericire, ori iei bani, ori cu dragostea, ori... Nu poți să fii cu toate. Dar de ce nu? Este o formă sau nu-i merit. Asta este foarte mult din cauza programului nevrednicul de mine, netrebnicul de mine. Eu am avut la mine, deci, bineînțeles că am avut programul ăsta. Dacă nu mi-am programat să nu primesc o jucărie sau nu umblam cu un bani în buzunar normal. Deci aveam toate, deci eram mai complexă, ca să spun așa, în chestii negative. Ca să faci bani, îți trebuie bani. Asta nu e adevărat. Se pot face mari afaceri din nimic, ca să spun așa, de pe un pas pe altul. Câți n-au început vânzând înghețată pe stradă și au ajuns să-și creeze un mini-imperiu acolo, în localitatea unde eu cunosc personal. Era un domn care vindea înghețată și a ajuns să aibă restaurant și a făcut casă frumoasă, deci de la nimic. De la nimic. Ce făcea azi, vindea mâine. De la aproape nimic. Banii alunecă printre degete. Păi, nu sunt programe de sărăcie și de a cheltui, de a nu-i merita, de a nu-i ține. Toate sunt și din cauza fricii de la nivel de sine, frica de bani. Și în programelor de că nu-i merit, că nu-i vreau, nu-mi trebuie. Banii, gândiți-vă, acum 200-300 de ani, câți n-am fost călugări și ni s-a spus banii te duc în iad. Banii eu cu dracului și automat dracul te duce în iad. Păi automat, la nivel de sine, dacă am fost o viață, 2 călugări sau călugărițe, păi nici nu-ți mai trebuie altceva. Pentru că la nivel de sine ești convinsă că orice relație cu banii este toxică, ca să spun așa, că nu e bună de nimic. Deci și când vin banii spre tine, faci orice ca să-i respingi. Și nu-ți dai seama. În plan fizic tu-ți dorești aici, muncești până nu mai poți. Dar la nivel de sine ăla spune, nu, banii n-aduc fericirea. Sau sunt ochii dracului. Așa. Banii sunt murdari. Da. Energia banului în ziua de azi este foarte murdară. Aici este adevărat. Dar, deci, energia banului
astăzi, dar expresia asta e de sute de ani. Banii sunt murdari. Și automat îți dă senzația că te murdăresc. Apropo de energia banilor, de câte ori primiți bani, vă rog mult de tot, energia banilor în ziua de azi este foarte, foarte, foarte murdară. Este folosit banul în orice prostituție, droguri, crime, de toate. Și fiecare bănuț trece dintr-o mână în alta și dacă a fost folosit pentru ceva, automat energia respectivă rămâne amprentată de energiile respective. Vă rog mult de tot, banii sunt scumpi, dar bineînțeles. Așa, vă rog mult de tot, când primiți bani, binecuvântați-i. În primul rând, deci chiar și când primiți restul de la magazin. Eu pur și simplu fac discret o cruce și spun, curăță, Doamne, și binecuvântează banii tăi, că sunt banii lui. Nu sunt ai mei, dar sunt de la cine sunt? Îi fac eu, îi produc eu? Nu. Energia banului vine de la Dumnezeu. Banii sunt de la Dumnezeu. Eu îi merit, îi primesc. Nu îi merit, știți cum mi se închide așa, zang. Vorbesc serios. Cum fac prostioara? Ce? Știi că acolo mă deranjează cel mai tare acum, că am început să văd, să iubesc banii și cum greșesc, cum calc pe bec, cum salutii. Așa că luați bănuțul, portofelul, măcar când sunteți acasă și spuneți, curăță, Doamne, și binecuvântează. Și faceți cruci. Curăță, Doamne, și binecuvântează banii tăi într-un sfânt numele Tău, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. E foarte simplu. Sau curăță, Doamne, numele Tău, sau pur și simplu faceți cruci. Binecuvântezi, Doamne, banii aceștia. Și asta, ce înseamnă asta? Ia-ți cardul în palmă și binecuvântează și dă-i de reiki, pur și simplu cu intenția să curăți energia banilor din contul tău. E simplu. Cei care sunteți inițiați Money Reiki, automat curge energia banilor mult mai puternic. Puneți Money Reiki pe portmoneu, puneți Money Reiki prin simpla intenție, pe card. O altă formă. Mi-a plăcut extraordinar când a zis Dragoș că l-a numit pe Dumnezeu administratorul banilor lui. Și am zis, Doamne, ce fain! Și a spus, Doamne, eu nu știu. Și exact așa am spus și eu, Doamne, eu nu știu să-i gestionez. Te rog frumos, ajută-mă să-i primesc, dar ajută-mă să știu ce să fac cu ei. Și vă spun sincer, după ce am făcut asta și am zis, declar că ești administratorul meu, te implor, fii administratorul banilor mei, peste o lună, două, tot mi-au venit mesaje, să schimb de bancă, să schimb de bancă. Eram la o bancă care eram foarte mulțumită, vă spun sincer, deci chiar de ani de zile. Totul era perfect. Nu știu de ce, nici măcar n-am întrebat. Tot am măsurat și îmi spunea să schimb de bancă, tot revedeu să schimb de bancă. Da, era aproape 100. Nu știu de ce, Doamne știe mai bine, a fost un deranj pentru că a trebuit să mă duc la bancă, era undeva în Guadalajara, să anulez contul, să vin să-mi deschid aici, să iau tot ce am de plătit să le pun acolo, în contul respectiv. A fost un deranj, dar știu că am făcut voia lui Dumnezeu. Vă spun sincer. Deci eu nici prin minte nu mi-ar fi trecut să schimb de bancă, pentru că eram foarte mulțumită. Nu era nicio... Era totul ok, era totul perfect, totul clar, precis, super amabil, dar, Doamne știe mai bine ce planuri are El. El vede așa, cu sute de ani, nu cu 2 zile, care eu nu știu nici ce o să se întâmple peste 2 zile. Așa, banii alunecă printre degete, programe de sărăcie, banii sunt murdari, țin banii la tine ca apa în ciur. Este o formă de a te programa, de a spune cuiva, cine îți spune asta, păi te programează să te bagi în program de sărăcie, să nu ai bani. Și ajungi să crezi. Dacă îți mai spune și mama sau îți mai spune soțul așa superior sau nu știu, sau cineva care este important pentru tine și ții cont de părerea lui, păi o să-ți iei în serios și o să manifesti asta. Banii se câștigă greu. Banul este ochiul dracului, bineînțeles. Dacă ai bani mulți, ai și griji multe. Ei, na! Da, și acum hai să ne întrebăm, când avem bani puțini, suntem fericiți? Sincer, când avem bani puțini, cum suntem?
Una e să ai acolo un cont 2-3 salarii, ca să spun așa, și stai liniștit, ai bani de telefon, de așa, și una e să ai bani limitați și zici, Doamne, dacă îmi vine factura de la curent, ce fac? Așa, descoperiți-le și o să facem tot ce ne stă în putință să le întoarcem. Așa, o chestie foarte interesantă care și eu am avut-o, când văd pe cineva cu o mașină scumpă, gândesc, sigur nu a cumpărat-o cu bani cinstiți. De unde știm? Bineînțeles că relaționăm, sigur a făcut el ceva pentru. Și dacă mai e și femeie, ai, Doamne, ce ne trece prin minte. Așa. Cum ți-a venit ideea să măsori dacă este bine să schimbi banca dacă erai mulțumită? Pur și simplu auzeam. Hai să schimbăm banca. Pur și simplu mă trezeam, deci dimineața când ești în stare alfa, mai auzi. Hai să schimbăm banca, schimbă banca. Și tot, pur și simplu simți. Pur și simplu simți la un moment dat. În momentul în care începi să crești spiritual, ai din ce în ce mai mulți îngeri și au puterea să se facă auziți. Și tot îmi venea și ziceam, de ce, Doamne? Și m-am rezistat, să vă spun sincer, vreo 2 luni de zile nu vroiam. Și tot îmi venea să schimbăm. Și zic, bine, Doamne, facem. Cine sunt eu? Deci vă spun sincer, chiar a fost, am pierdut vreo 2 zile. Du-te, vino, deschide contul, închide contul și toate celelalte, anunță la curent, anunță peste tot. Deci, dar am făcut voia lui Dumnezeu și atunci am măsurat. Slavă Domnului! Deci, eu sunt mulțumită și acolo, dar Doamne știe mai bine, El e șeful și dacă este șeful banilor mei, facă-se voia Lui. Când văd pe cineva cu mașină scumpă, bineînțeles judecăm și proiectăm pe cineva. În loc să zicem, Doamne, ce mașină frumoasă! Dă-mi, Doamne, și mie 2. Sincer, de ce să nu facem ceva productiv? Dă-mi 2 sau eu vreau una mai frumoasă. În loc să proiectăm pe cineva nevinovat, poate pur și simplu este din dreptul lui divin. Știți că sunt drepturi divine și nimic nu ajunge la cineva fără voia lui Dumnezeu. Bineînțeles, se întâmplă și când se forțează mâna. Ați văzut când în 2007-2008 a început criza și au rămas foarte multe spirite fără case. De ce? Nu aveau drept de casă. Au forțat puțin mâna, ca să spun așa, au avut datorii karmice, au mers la bănci și au primit banii respectiv, au rămas fără case pentru că nu aveau dreptul de casă. Și asta se mai întâmplă și cu mașini. Ați văzut că sunt mulți care li se întâmplă, au mașină frumoasă și dintr-o dată nu mai au. Nu aveau dreptul la mașina respectivă. Vă rog să înțelegeți că fiecare are niște drepturi și vă rog mult de tot să ieșim din starea de invidie, care este toxică și pentru ăla cu mașina și pentru noi că am emis și o să vină la noi, bineînțeles. E greu să fii sărac, dar când te sună să plătești alte, o fi... Exact. Ai dreptate. Facem și anularea programelor negative. Nu, important este prima dată să descoperim. Haideți să ieșim din starea de invidie, dar invidie în tot, mă refer la absolut tot. Avem invidia, este regină, ca să spun așa, dar să știți că este peste tot. Am întâlnit-o și în Germania și în Spania și peste tot, deci nu trebuie să ne simțim vinovați, este absolut normal. Stați mai o secundă să pun puțină muzicuță. Sara ne curăță, ne deschide cerurile și ne curăță. Și am rugat pe Doamne, să ne curețe pe toți. Dacă stăm în starea de invidie, ne tragem singuri în jos, ne furăm singur căciula. De asta, când vedeți ceva care vă face să intrați pe așa, eu întorc privirea. Sincer. Și eu mi-aș dori o mașină frumoasă, sincer. Dar zic, Doamne, când o fi momentul, te rog frumos să mi-o dai. Așa, mi-am făcut proiect și tot. Ideea este să întoarcem toate schemele astea în pozitiv. Și când vedem ceva care ne dorim și a luat vecina o casă, păi nu mai sta, îți dorești, pune, roagă-te, fă proiecte Reiki, roagă-te, Doamne, te rog frumos, vreau și eu o casă ca lui vecina, sau mai mică. Dar, Doamne, facă-se voia ta. Dacă spui, da, cine știe, nu știți cu ce drepturi divine a venit. Ați văzut că sunt persoane care se întâlnesc cu o persoană, se cunosc și îi lasă casa.
Și Doamne iartă-mă, deci lucrează la ea în casă 2 săptămâni, o lună, moare bătrânica și lasă casa. De ce? Pentru că a avut dreptul la casa respectivă. De unde știm ce a făcut cea care a primit casa în altă viață? De unde știm că bătrânica poate i-a fost mamă în altă viață? Poate în momentul în care cineva a donat o casă, își lasă casă pentru altă viață. Deci, vă rog mult de tot, încercați să înțelegeți de ce s-a întâmplat asta. Și în rog să proiectăm și să intrăm în jocul ăla de invidie și de ură. Să facem tot ce ne stă în putință să vină și la noi. Nu neapărat să primim o casă, că depinde de darurile noastre, depinde de drepturile noastre. Dragoș spunea că pe partea cealaltă totul se cumpără și Dragoș a spus că și-a dat de pomană ca să aibă inclusiv pat și-a dat tot de pomană. Pentru că le ai pe lumea cealaltă. Și dacă mai și dai la un copil sărac sau la cineva care merită, păi nu credeți că roata aia e rotundă și se întoarce? Când o să înțelegeți că avem drepturi divine și daruri divine, le înțelegem, dar până le prindem așa și ieșim, zici, băi, merită, păi ce să fac? De unde să știu? Întortocheate sunt căile Domnului. Ne-au ținut așa limitați cu doar o viață și am primit doar așa, am privit viața doar așa. Dar în momentul în care afli că ești nemuritor, și eu m-am mai întâlnit cu sora mea sau cu mama sau cu tata și în alte vieți. Și eu am fost mama mamei mele și am fost o mamă cumplită, cruntă. Și am venit, s-a întors roata, am venit eu ca fată să-mi iau în freză să văd cum e și să-mi învăț lecția. Este mult, te eliberezi mult mai ușor. Mult mai ușor. Faceți tot ce vă stă în putință să înțelegeți de ce a ajuns un obiect la cineva sau o casă sau de ce s-a căsătorit cineva cu cineva. Totul are o logică. Nu am bani, bineînțeles, așa, banii se câștigă greu, asta e repetat. Dacă ai așa, ori ai bani, ori ai iubire. Deci e clar că te pune să alegi. Și te condiționezi sigur, categoric, că cam toată lumea dorim iubirica. Dar sunt și persoane care iubesc banii și își doresc banii și refuză iubirea. Ești pus așa între spadă și perete ca să alegi ori una, ori alta. Ban la ban trage și păduche la păduche. Da, bineînțeles. Dacă ești mai sărăcuț așa, zici, păi da, de unde bani? Dar tu nu știi drepturile tale divine. Tu nu știi cu ce vii la sufletel. Pentru că te poți naște într-o familie foarte săracă, să ai parte de copilărie, de lecțiile tale și de plățile tale. Dar în momentul în care te căsătorești, poate să se activeze ceva din drepturile tale divine. Așa că este adevărat că ban la ban trage și păduche la păduche. Asta este adevărat energetic. În ce sens? În zonele bogate curge energia banului mult mai bine. În zonele sărace mult mai așa. Și se face egregorul de grup. Eu stau într-un cartier unde e mai sărăcuț. E clar că e un egregor mult mai sărăcuț. Asta e adevărat. Dar asta nu înseamnă că eu nu am drepturi divine care mi se activează, nu știu. În funcție de ceea ce fac. Și tot așa pot să pierd. Am avut daruri divine fabuloase când eram acasă cu ai mei. Deci aveam daruri divine extraordinare de bani. Veneau banii, nici nu știam câți am, vă spun sincer. Am făcut primul avort. Am făcut al doilea, nu vă mai spun. Deci, orice greșeală te poate, sau orice merit îți poate ridica dreptul divin în bani. Mulți cheltuiești. Păi ce înseamnă asta? Te punem în schema că oricâți bani ai avea, să-i cheltui. Puțini ai, puțini cheltui. Deci, nici asta nu e așa. Trebuie să-i muncești din greu. Nimeni din familia mea nu a avut de ce. Nimeni din familia mea nu a avut. De ce aș avea eu? Nu știm cu ce daruri divine, repet, venim. Banii mulți duc la anturaj dăunător. Da, bineînțeles, pentru că vedem exemplele din copii din familii bogate
care o iau puțin rara, dar ei nu înțeleg că familia bogată poate nu a adunat banii ăia prea cinstit. Și automat intervin îngerii karmei și dacă să ne închipui, mama și tata au făcut ei ce au făcut și au făcut o afacere, au mai păcălit oameni, nu știu ce au făcut, dar nu i-au câștigat cinstit. Și și-au ridicat așa o afacere frumoasă, nu? Păi Dumnezeu, îngerii, deci îți dă exact unde te doare. Cine să plătească? Vine un copil care care trebuie să plătească el. Și o să vedeți copii în familii care plătesc karmele părinților. De nu vă închipuiți, dar nimic nu este întâmplător. Vreau să spun că să nu mai priviți doar aici, priviți și pe partea cealaltă. De ce? De ce a venit un copil într-o familie bogată, un copil care poate se droghează, poate nu știu ce face? Uitați-vă că o să-i găsiți. Ia uitați-vă ce au făcut părinții, cum au câștigat banii ăia. Ia uitați-vă cum au câștigat bunicii banii ăia. Pentru că de multe ori sunt afaceri așa din generație în generație sau averi care au câștigat bunicii, părinții și așa și a venit nepotul și a făcut varză tot. De ce? Se face echilibru pe partea cealaltă. Se fac plățile. Îngerii karmei, prin nepotul respectiv, cum aflăm darul divin. Păi vă uitați cât câștigați. În primul rând, prin măsurătorul de zice, se măsoară cât este îngerul sporului la mine. Dacă l-am 100 și câștig puțin, înseamnă că atât este darul meu divin de bani. Dacă nu l-am, înseamnă că l-are cineva. Mulțumesc frumos! Dacă nu l-am, înseamnă că l-are cineva și atunci e timpul să înveți să ți le singur. Eu recomand la toată lumea, inițiați-vă Reiki, să nu depindeți așa de cineva. Haideți, leagă și mie îngerul, hai curăță-mi și mie. Măi, înveți tu și ți-l dezlegi tu, ți-l curăți, ți-l aduci acasă, pentru că hărnicuți sunt o grămadă. Așa, e timpul să ne trezim. Pentru că suntem atât de buni și atât de inocenți și nu vedem ce se întâmplă în jurul nostru. Pentru că nu înțelegem. Așa. Nu banii mă fac pe mine, ci eu pe ei. Da, vă dați seama cât orgoliu este aici? Eu fac banii, nu ei pe mine. Este tipul care, sau femeia care aruncă așa în scârbă banii. Bineînțeles că la un moment dat are bani, pentru că are daruri divine mari, dar la un moment dat o să facă, Doamne, zang, pentru că își cheltuie din aurul spiritual și o să vadă cât costă 1 euro sau 1 leu. Toate la timpul lor, Doamne, iartă-mă, nu zic să critic sau nu, i-am trecut prin toate fazele, așa că, na. Cine nu are bani are iubire, deci, pac, automat te duci în programul de sărăcie și facem pariu că n-ai nici iubire? Că dacă ești sărac, automat te simți frustrat, te uiți la ce are vecinul și poți să ai o minunăție de femeie sau de bărbat lângă tine care te iubește și stă cu ochii după tine, îi se scurgă ochii și tu nu vezi pentru că tu ești sărac. Așa, mai bine sărac și curat. Tot rău din lume este din cauza banului. Da, bineînțeles, asta iar program din creștinism. Nevrednicul de mine te face să nu-i meriți, să consideri așa. Nu sunt banii de mine, că este tot din cauza creștinismului. Banii nemunciți, nu ai parte de ei. Asta nu e adevărat. Asta e o schemă care blochează pe foarte mulți. Nu este adevărat. Dacă tu te relaționezi bine cu ei și ai câștigat din drepturile tale divine și au venit la tine și știi să-i iubești, să-i respecti, să cheltui atât cât trebuie, da, să-i și strângi. Nu contează. Dacă îți vine o moștenire, este o formă de bani. Nu spune mie că o casă care costă 100.000 de euro sau cât costă, sunt bani, nu? Dacă ai grijă de ea și toate celelalte, ai parte de casă. Este tot o formă de bani. Dacă o vinzi ca să ai bani, e clar că nu o să mai ai, că ai risipit ceea ce ai primit. Sau nu știu, depinde, este totul în funcție de caz. Banii nu aduc fericirea, dar o întrețin. Asta da, e așa. Să ne întindem cât este plavuma. Stai acolo cu minte. De ce să visezi tu mai mult? De ce să îndrăznești? Să cauți, să te lupți, să faci ceva. Stai acolo cu minte în zona ta de confort, că așa, ne cârpim cu ce avem, păi cârpim, e tot program de sărăcie, nu? Nu banii mă interesează, în primul rând sufletul.
Da, serios. Și cât te interesează din suflet. Dacă auzi pe cineva, sufletul e mai important, nu banii îl fac pe om, sufletul. Dar, sincer, ce înțelegem noi din suflet? Că să fie suflet mare. În fine, mă enervez câteodată. Când primești, asta mă identific și eu. Nu mulțumesc, nu accept, am bani. Mi-a fost foarte greu să primesc bani pentru ceea ce fac. Mi-a fost foarte greu, vă spun sincer. Am făcut o inițiere la un sufletel drag mie și s-a supărat pe mine. Că i-am spus, nu, i-am zis, hai să te inițiezi, am făcut mai. Și a vrut să plătească și a zis, nu. Și a rămas așa îngândurată și mi-a zis peste ceva timp, dar mie de ce nu mi-ai luat banii? Că dragul scrie în carte că trebuie un schimb energetic, așa e corect și... deci a rămas pe gânduri de ce ea s-a supărat, pentru că ea a vrut să-mi dea banii. Și eu nu am zis, nu, eu lucrez pentru Dumnezeu, pentru că așa am zis prima dată, Doamne, eu trimitem oameni să am grijă de tine și tu să am și eu strictul necesar, nu? Ei, dar la un moment dat au început să vină oameni și să-mi dea bani și eu nu vreau. Vă spun sincer, când am acceptat primii 20 de euro, știți cum i-am acceptat și parcă erau ca o povară. Dar, slavă Domnului, că încet ne conștientizăm și apoi mi-am dat seama, vă spun sincer, acum dau seama că nu am acceptat banii că am considerat că-i merit. Trebuie să mai lucrez și eu la mine. Uite că așa se fac conștientizări. Am acceptat de jenă pentru că am simțit că îngerii mei sunt supărați pe mine. În plan, noi muncim să-ți aducem oameni și tu nu-i accepti. Tu acceptam, bineînțeles, și nu ca să câștigi banii respectivi și eu îi refuzam. Și atunci de jenă primeam banii. Acum dau seama, Doamne. Da, așa. Când mă gândesc că alții mor de foame, da, e normal, te duci în starea de tristețe, de fai, Doamne, cum e lumea asta, de nedreaptă, unii au, unii n-au. Păi, dar lumea este perfect așa cum este. Unii săraci, unii mai bogați. De ce? Fiecare are drepturi divine. Și dacă dau tot timpul exemplu, da, banii nu se refuză niciodată. Eu i-am refuzat într-o veselie, sincer. Dacă o persoană, revin cu același exemplu, dacă o persoană vorbește urât despre negri, îi tratează rău. Am văzut cazuri la lucruri, Doamne, dar ce făcea cu ei? Ce credeți? Că Dumnezeu este îndelung răbdător. Dumnezeu te lasă. Acum, sincer, văzând ceea ce face, deci nici nu trebuie să măsor, cu siguranță, nu știu când, prima viață sau următoarea viață, o să meargă să vadă cum este să fii negru, să fii umilit pentru culoarea ta, să fii nedreptățit, să te comporți și să vezi cum este, să fii negru și să miroși urât, că le spunea că miros urât. Cu siguranță persoana respectivă o să experimenteze asta. Bineînțeles că și persoanele de culoare neagră erau în schema aia ca să plătească, să experimenteze asta. Pentru că nu suntem singuri. Dar Dumnezeu ne mai dă și liber arbitru. Dumnezeu ne dă și posibilitatea să fim oameni. De ce alții alegeau pur și simplu să ignore situația? Alții întorc capul, alții vorbesc cu ei, alții își beau cafeaua. Totul, astăzi am văzut la biserică, era un băiat paralizat chiar de adevăratele, avea căruțul lângă el, deci nu, chiar era de adevăratele. Și o femeie, o minunăție, îi dădea să mănânce colivă. Pentru că dragul de el era aproape tot. Și am zis, Doamne, uite, și am simțit că femeia, fata aia, că era tânjerică, o făcea ca pentru Dumnezeu. Ce te face? Ceea ce este în tine ales să faci. Întorci privirea când vezi, îl ajuți sau îl jignești. Trimiteți lumină pe sine. O să răspund la întrebări ca să continuăm frumos. Ceea ce este în noi, să știți că iese în momentele importante. Când te înfurii, atunci vezi ce este în tine. Când te deranjează, am spus la un sufletel drag mie că este foarte furioasă și nu m-a crezut, pentru că este o minunăție în plan fizic. Și în momentul în care a conștientizat, s-a analizat puțin și și-a dat seama, în timp, peste câteva zile, și-a zis, da, într-adevăr, chiar sunt foarte furioasă la nivel de sine, în mine.
dar nu-mi place ceea ce văd și ascund așa sub fața asta de amabilitate, nu-mi place ceea ce e în mine și nu vreau ca ceilalți să vadă ceea ce este în mine. Suntem o cutie de surprize la interior, vorbesc serios. Așa, mi-e milă să dau atâția bani pe, așa, programul de milă. Când mă gândesc că alții mor de foame, muncă multă, bani puțini, o schemă extraordinar nici nu vreau să mai aud, eu pot să trăiesc și fără bani. N-am eu nicio treabă, bogații se duc în iad, iar săraci în rai, ei nu mai spune. Dacă ați ști ce donații frumoase fac bogații, și pentru mine a fost, când a zis Dragoș că a venit un om foarte bogat la el și a spus așa, ce pot să fac ca să mă mântui? Și Dragoș a măsurat, a vorbit cu Doamne, și a spus, era foarte bogat, și a zis, donează jumătate din averea ta la săraci. Și a făcut-o. Și s-a mântuit. Deci a rămas și cu jumătate câteva zeci de milioane de dolari și cu sufletul rai. Se poate. Și mai ce cred că am să renunț la muzică pentru că mi-au întrerupt odată video, exact în meditație, pentru că nu era liber. Lucram la cineva și făcea tot felul de chestii nașpa. Mai fura la salarii, în fine, deci și îl condamnam foarte mult. Până mi-am dat seama că persoana respectivă făcea ce putea ca să scoată cât mai mulți bani. De unde putea. Deci, așa am început ca șofer de tir, și ne păcălea într-o veselie. Ok. Și eram foarte nemulțumită și am încercat să mă uit puțin așa. A început să-și cumpere încă un tir. În rate, în leasing, cum și la rate treaba lui. Și am început să văd un pic ca Dumnezeu, că Doamne, mai trimite așa să zici, măi, nu mai judeca, că nu știi. Și m-am uitat așa puțin la el. Deci începuse cu un tir și avea vreo 4. Deci asigura salariile la cel puțin 8 persoane. La cel puțin 8 persoane. Deci 8 familii mâncau datorită lui. Banca trăia din comisioanele lui. Și în continuare, deci mai fura. Lua dintr-o parte și dădea în alta. Și eu mă uitam la mine, măi, eu săracă și cinstită. Eu pe cine ajut? Eu nu sunt stare să am grijă de mine. Și omul ăsta care eu îl condamn, avea 4 tiruri și asigura 8 familii mâncau. Deci vreau să spun, nu știm câți copii. Și am zis, Doamne, iartă-mă. Și nu mi-a mai fost ciudă pe el și am înțeles că nu e ușor nici să fii bogat și să pleci de la zero, e foarte ușor să condamn. Și dacă mai făcea el câte ceva, nici nu mi-a mai părut rău. Pentru că mi-am dat seama cât de rău poziționată eram eu în toată schema asta, că eu nu eram în stare să-mi asigur salariul mie și el asigura la cel puțin 8 familii plus familia lui, bineînțeles. Tot respectul. Tot respectul. Și cu siguranță, nu mai știu nimic de el, măi, l-a ajutat pe Dumnezeu? Da. A produs ceva bun? Da. Că a mai și furat. Asta este. Ce să zic, este un echilibru karmic, nu știu, nici nu mai vreau să știu. Dar vreau să spun că atunci când am tras linia, eu am plecat cu niște bani în cont. El când a tras linia, după ce am așa, el avea deja un tir în plus. Mi-a schimbat foarte mult perspectiva de a vedea bogatul. Bogatul, că, sunt oameni bogați și mai puțin bogați. Să nu credeți că cel care asigură are responsabilitatea să dea de lucru și să plătească atâtea familii. Păi dacă n-ar fi oameni așa ca persoana respectivă, care îl rog pe Dumnezeu să-l binecuvânteze. Mi-a dat de lucru, mi-a pus cheia în mână, nici măcar mi-a văzut carnetul, că abia îl scosesem. Și mi-a dat de lucru, ca să spun așa. Și eu, aia săracă și curată, ce făceam? Doar eram frustrată și făceam valuri de energii negative pe toată lumea. În schimb, omul ăsta făcea tot ce putea să crească și să dea și între timp. Nu era prioritatea lui numărul 1 să-mi dea mie
să-mi plătească salariul. Pe el îl interesează să crească, dar în creșterea lui îl ajuta pe Dumnezeu. Și ajuta sufletele să supraviețuiască. Frumos. Când te uiți puțin așa din ochii lui Dumnezeu, înțelegi puțin, zici, ce rău am gândit. E foarte ușor să greșim. E foarte ușor, dacă ați ști. Așa. Cum îi iau, așa îi dau. Păi bineînțeles, dacă te autoprogramezi așa, așa o să se întâmple. Cum îi iau, așa îi dau. Să n-ai parte de ei. Asta intră în categoria blestemelor. Vai, Doamne, câtă răutate și câtă... Dacă ați ști cât de importante sunt blestemele și să învățăm să le anihilăm, unele să știți că sunt foarte greu de anihilat. Se lucrează la ele zile întregi, pentru că dacă bunicul a fost, eu știu ce a fost și fura pământul oamenilor sau câte nu se făceau și a făcut mult rău la oameni. Toată furia aia și toată suferința oamenilor, unde s-a dus? Pe neamul respectiv. Și pe bunic, dar s-a dus și pe neam. Și vine pe cine? Pe tot neamul. Așa că cu blestemele chiar nu e de glumă, pentru că dacă nu se anihilează, se întâmplă. Ori în viața asta, ori în alte vieți. Expresia săraca mama, săraca fată, sărăcie, anulează. Vă rog, vă implor, dacă vă iubiți copiii, vă rog, vă implor, nu mai spuneți sărac, ai grijă, îl bagi în programe de grijă. Este dragostea de mamă, ai grijă ce faci. Măi, dar de ce nu spui, fii atent, fii atentă. Dar săraca e automat, deci ce spune mama rămâne implementat în structurile copiilor. Ce spune tata la fel, dar mama. Ei, în momentul în care spune săraca fata mea, să nu știu ce a pățit. Păi, tu spui cu dragoste, cu milă. Dar nu știm ce se întâmplă. Și automat ne întrebăm de ce copiilor noștri nu le merge bine. Dar n-am știut. Asta este, nu, să nu cădem în extrema cealaltă. De unde să știm? Ne-a spus cineva? Nu. Dar ia să vă uitați puțin la bogați cum vorbesc. Bogații vorbesc numai despre bani, bogații vorbesc numai despre călătorii, despre afaceri. De ce? Ce vorbești, ce investești suflet și timp din viața ta, acolo ești, acolo generezi. Când te pui să critici politica sau ce critici fotbalul, acolo ești. Așa că mare atenție ce faceți și ce generați, pentru că totul vine la noi. Toată opera vine la Creator și dacă ai stat și ai fluierat acolo în piață, nu știu ce politician, la cine credeți că o să vină? Se duce și pe el, bineînțeles, dar vine înapoi. Categoric. Mare atenție ce facem cu energiile noastre. Și mai ales cu săracul, săraca, cred că ar trebui numărul 1. Pentru că este atât de folosit, mare atenție. Acum că îl știți, o să mai spuneți de câteva ori, dar de fiecare dată o să realizați că ați spus și încet o să-l scoateți din vocabular. O să vedeți, că o să ziceți, nu trebuia să spun asta, hai să fac. Ca și cu păcatul și cu păcătosul, când citim acatistele. Îmi mai scapă câteodată și mi-e așa de ciudă, dar na. Mai repede trece o cămilă prin urechile unui ac decât un om bogat în împărăția cerurilor. Vai, de câte ori am auzit asta în biserică când eram mică. Doamne, și ce mândră eram, deci era ceva imposibil ca un bogat să intre în împărăția cerurilor. Deci noi, ce bine că suntem săraci, hai să nu cumva să fim bogați, să nu cumva, că așa. Nu stau banii pe mine, nu stau banii la mine cum nu stă apa pe gâscă, nu dau 2 bani pe nu știu ce, săracă lume, sărăcie. Aveam o prietenă care, nu știu de ce, probabil se manifesta rău prin ea. Nu mă auzeai, ai, săracă lume. Sau auzeai, sărăcie, dar. Deci când exclama ea ceva, când era ceva care să impresioneze, spunea asta. Păi, închipuiesc, după ce că se programa pe ea, mai programa și lumea, toată lumea, da, așa să fie. În general, programul bani egal păcat. Vi se pare puțin? Sincer. Acum înțelegeți de ce m-am speriat și am zis, Doamne, cum de câștigăm bani?
cum de câștigăm bani să trăim. Când facem ceea ce facem și spunem ceea ce spunem. Nu-i nimic. Haideți să facem algoritmul de implementare pozitiv de bani, după care facem o meditație. Așa, da? Facem meditația cu bani, rugăm pe Măicuța Domnului, rugăm pe Sfântul Arhanghel Gabriel să ne ajute. Deci asta este primul pas. Să conștientizăm unde greșim, unde mergem rău. O să mă rog la Doamne, ca prin meditație fiecare să primiți conștientizarea unde greșiți față de bani. Să știți că unele sunt foarte ascunse în noi. O să vă luați, e posibil să vă luați surprize. De exemplu, m-a surprins o minunăție care a venit la mine și mi-a spus, am făcut o meditație, și a spus, măi, ți-e frică de bani. Nu, ceva de genul ăsta. Și mi-a zis, zice, Doamne, zice, când am fost într-o adunare, nu știu, la o asociație, nu știu la ce a fost, că n-am fost atentă, la detalii chiar așa, și mi-a spus așa, a fost propusă să fie casiera grupului, că nu știu ce organizau acolo. Și prima ei reacție a fost, nu, eu nu. Păi ce e asta? Este frica de bani. Eu nu vreau. Faptul că nu-ți numeri banii cu plăcere, faptul că nu-ți așezi frumos în portmoneu cu plăcere. Așa, eu am învățat să-i așez așa frumos și mă uit la ei și zic, Doamne, îți mulțumesc, să-i binecuvântezi. Uită-te cum numeri banii, uită-te cum îi scoți din buzunar. Și mai o chestie, am văzut alaltăieri, mi-am dat seama, știți că noi suntem energie și avem energii, deci în triunghiul superior avem îngerii și tot este conexiunea noastră cu Dumnezeu, cea mai importantă. Dar în triunghiul superior este conexiunea cu partea mai așa. Deci în partea de jos, chakra 1, chakra 2 sunt energii mai joase. Păi unde țin bărbații banii? Unde țin? În cele mai joase energii ale corpului nostru. Și atunci vă dați seama că energia banului este murdară. Unde țin bărbații? În partea din spate sau în față? Păi exact în zona cea mai de joasă vibrație a corpului nostru. Este corpul nostru, este fabulos, așa și trebuie să fie. Dar banul, în nici într-un caz nu trebuie să fie aici. Cât mai sus, dacă se poate, cât mai sus. În primul rând, dacă l-ai aici, portmoneul, ai toate șansele să nu ți-l fure nimeni. Dar dacă l-ai aici, ai toate șansele să nu mai vezi. Mare atenție, schimbați puțin. Dacă vreți banul, am văzut oameni care în momentul în care primeau bani, așa făceau aici. Îl dedicau lui Dumnezeu. În schimb, am văzut și persoane care îl puneau în altă parte. Din păcate, habar n-aveam ce făceam. Am făcut-o și eu. Nu știam de ce. Deci, grotesc. Îmi pare rău. Asta este. Am făcut-o. Poate așa trebuia, nu știu. Ca să experimentez, nu știu. A fost alegerea mea, nici măcar nu știam de ce o fac. De fapt, o dedicam altcuiva, nu lui Dumnezeu. În fine, învățăm, ne iertăm și mergem mai departe. Dați-mi voie să caut melodie de meditație. Frai. Pentru că să mă asigur că nu... Până vă pregătiți de meditație, v-aș ruga, dacă vreți, puteți să vă puneți în pat, că este duminică și, de ce nu, să adormiți pe frecvența respectivă. Dacă vreți, rămâneți pe scaun, cum doriți. Prima dată o să facem algoritmul ca să ne autoprogramăm, să punem acolo programe pozitive. Dați-mi voie, cei care îmi dați voie, sau prin simpla intenție a fiecăruia, când spunem acest program, intenția noastră este să ajungă la nivel de sine.
Dacă puteți să vă atingeți ușor timusul când spunem acest program, cu intenția să ajungă această implementare de program pentru bani, să ajungă la nivel de sine. Așa, stați să beau o gură de apă. Haideți să începem. Eu, vă spuneți numele, iubesc banii, atrag banii, respect banii, simt și înțeleg energia banilor, iubesc, atrag, câștig și primesc bani pe toate căile, cu ușurință și bucurie, atât cât este optim și benefic pentru mine, pe toate planurile, cu voia lui Dumnezeu, spre binele meu suprem. Cheltui banii cu bucurie, cu voia lui Dumnezeu, spre binele meu suprem, pe toate planurile. Eu, spuneți numele, iubesc banii, atrag banii, respect banii, simt și înțeleg energia banilor, iubesc, atrag, câștig și primesc bani pe toate căile, cu ușurință și cu bucurie, atât cât este optim pentru mine, pe toate planurile, cu voia lui Dumnezeu, spre binele meu suprem. Cheltui banii cu bucurie, cu voia lui Dumnezeu, spre binele meu suprem, pe toate planurile. Eu iubesc banii, atrag banii, respect banii, simt și înțeleg energia banilor, iubesc, atrag, câștig și primesc bani pe toate căile, cu ușurință și cu bucurie, atât cât este optim și benefic pentru mine, pe toate planurile, cu voia lui Dumnezeu, spre binele meu suprem. Cheltui banii cu bucurie, cu voia lui Dumnezeu, spre binele meu suprem. Așa. Haideți până ne mai pregătim. Cu mare bucurie am să anunț că, așa cum știți, fac zeciuiala, slavă Domnului, că știu de ea, ca să-mi cresc darul divin de bani, bineînțeles, și să ajut și sufletele, de ce nu? Luna asta vreau să fac cadou 2 inițieri Reiki, Money Reiki și un chemător de îngeri. Știți că eu programez chemătorii de îngeri, care îi vând eu, cu programe optime și benefice persoanei care îl cumpără, și programez cu programe care să rămână și să ruleze în continuu. Doar că persoanele care le cumpără trebuie să le cunosc puțin, să văd ce programe sunt optime pentru persoana respectivă și, bineînțeles, să am acordul, pentru că programele care le pun să ajungă la nivel de sine. Și așa, încet, încet, hai să ne ajutăm puțin. Ce să facem? Facem și noi ce putem. Așa că premiul m-am gândit să-l ofer de ziua Sfântului Părinte Arsenie Boca, de 29 septembrie. Așa că o să vă anunț la ce oră. O să citim acatistul cu mare drag, bineînțeles, de ziua lui, și o să ofer 2 inițieri Money Reiki și un chemător de îngeri. Chemătorii de îngeri sunt așa. Stați că nu știu unde e. Așa. Fac un zgomot cristalin. Sunt mai multe modele. Sunt modele și cu yin-yang, chiar și negre, care merg la orice, albastre.
O să vă prezint asta altă dată. Ideea este că, făcând zeciuiala, ne crește darul divin de bani. E simplu. La început costă ceva până zici, măi, 10% din ce câștig, dar să vedeți, în momentul în care vezi că vin banii pe alte forme și pe alte părți, sau pur și simplu găsești un serviciu mai bun, sau îți vine un client, sau ceva, banii ajung, de o formă sau alta. Este o formă de a ne crește darul divin de bani. Asta înseamnă să înțelegi banii. Să vină, să fie așa ca un râu, să vină, să intre la noi în cont, să băltească, dar să mai și iasă. Să mai și iasă, mă refer pentru oamenii care nu se bucură, dragii de ei. Deci să băltească pentru noi cei care risipim, așa, că marea majoritate suntem cam așa, cam mână largă, din cauza programelor. Pentru că nu am înțeles energia banilor și din cauza, ați văzut câte am găsit și câte o să mai conștientizați, ce spunea bunica, ce spunea vecina. Așa? Și să și curgă, nici să închidem, pentru că dacă, în momentul în care tu doar câștigi și aduni, ieși din circuitul banului. E simplu, trebuie să fie, să vină, să băltească, să rămână, bineînțeles, dar să și iasă. Nu tot, vă rog mult de tot, nu tot. Dar să ne mai dăm și noi o bucurie, nu știu cum să vă zic, măcar persoanele care, dragile de ele, nu se pot bucura de ele, de bani, vă dați seama cât de puțin se iubesc? Dacă pe primul plan este banul și ai bani și nu te duci să, nu știu mai, să te duci să mănânci 3 mici și să bei o berică rece vara, mai sunt plăcerile astea lumești. Vă spun sincer, mi-a schimbat atât de mult, am făcut o meditație cu doamna Mirela Maria Botezatul și spunea că atunci când o să fim noi în altă stare, că nu o să mai fim noi pe pământ, aici o să fim pură energie, o să avem acces la multe informații, o să fie cu totul deosebit, dar o să povestească, știți că eu când eram pe pământ aveam poșetuțe, aveam unghiuțe, mâncam înghețată sau ciocolată sau ce, deci experiențe care nu le putem trăi în altă parte decât aici pe pământ. Bucuriile astea simple, bucurii simple. O cafea cu vecina, nu contează. Dar bucuria aia de a te aduna cu cineva. Ok. Haideți să... O să facem programe, o să facem cum se anihilează programele, cum se anihilează blestemele, cum să le identificăm, jurămintele de sărăcie care ne... Deci este foarte mult de lucru cu banul, dar cu fiecare pas care îl facem o să înțelegem mai bine banul. Și asta e fabulos pentru că ne apropie de ban. Odată ce conștientizăm, exact. Și când nu știm să-i gestionăm, cereți ajutor. Nu știi, vezi că ți se duc printre degete, faci o listă cu cheltuielile, să vezi unde ai putea să mai reduci. Toate la timpul lor. Așa, haideți să... Eu am donat de câteva ori. Să știți că bogații fac donații foarte... Să nu credeți. Chiar că nu știm noi, asta e cu totul altceva. Dar fac. Și acum, sincer, să mă uit puțin, că înainte nu suportam bogații, vă spun sincer, nici nu vreau să aud de ei, ai, Doamne, relaționam, sigur au furat pe cineva. Dar asta nu e obligatoriu. Se poate... dacă găsești bani pe stradă și te apleci să iei, nu știu. Vă spun sincer, și eu am îndoielile mele. Au fost perioade în care ziceam, măi, dacă nu-l iau, nu respect banul, dar au fost și momente în care m-am îndoit, pentru că să știți că unii mai fac, dar vă rog mult de tot, dacă faceți, este răspunderea dumneavoastră. Cine face, răspunde. Unii îi aruncă cu intenția, îmi arunc necazul, cine îl ia să-l păstreze. Așa că nu știu. Vă spun sincer, au fost momente când i-am luat, au fost momente, m-am lăsat, acum că știu că să măsor, e cu totul altceva. Dar aici e chiar cu dus și întors, depinde. Dacă au ajuns la tine, e clar că au ajuns cu motiv, ca să spun așa.
dar ar fi bine să-i cureți energetic, să-i cureți bine, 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 bine de tot energetic. Cu Sfânta Cruce, curăță, Doamne, și binecuvântează banul tău într-un sfânt numele tău. Preot, banii sunt, măi, și cu preotul, dar măi, au atâția bani biserica, are atâta bani, dacă ați ști câtă lume donează la biserică, faceți cum vreți, sunt banii dumneavoastră. Dacă ați ști câtă lume își donează casele bisericii ca să se mântuie și ți apă, că nu ai cum să te mântui. Nu ai cum să ajungi, mântuială înseamnă să ajungi în Dumnezeu. Păi cum să ajungi în Dumnezeu dacă nu ți-ai învățat lecția banului, dacă nu ai iertat-o pe soacră, dacă nu ești bun, dacă nu iubești femeile, dacă nu te iubești, dacă nu-ți accepti sexualitatea? Faceți-vă cadou o ședință radiestezică și o să vedeți cât iubiți banii, cât îl iubiți pe Dumnezeu, cât faceți voia lui Dumnezeu. Să vă fac o... Deci, măsurătoarele statului, la secundă. Ce fac eu? Ce spirit? Din ce cer vii? În ce cer ești? Lumina, când ai venit în această viață, lumina actuală, cât crezi în Dumnezeu, cât faci voia lui Dumnezeu, beneficitatea ta ca spirit, cât suflet ai la tine, șarpele tău Kundalini în ce ceacră este, orgoliu, sănătatea gândirii, cât iubești viața, planeta, corpul fizic, cât te iubești ca spirit, cât iubești femeile, bărbații, banii, cât iubește că s-a născut, cât acceptă sexualitatea, cât îi place să facă sex, cât își iubește organele genitale, că și asta o să vorbim toate la timpul lor, că Doamne și ferește ce e acolo, și orice neiubire înseamnă ură. Cine nu-și acceptă organele genitale, noduli, chisturi, nodul la sâni, fibroane și toate celelalte, capacitatea de iertare a păcatelor, vârsta astrală, pe ce linie vine, ce karmă plătește a mamei, a tatălui, sau cât la nivel de sine, cât este yin, cât este yang, cât dă iubire, cât primește iubire și multe alți parametri care îți fac așa un diagnostic, ca să spun așa, că suntem în așa, îți fac așa o listă să vezi cum ești tu la nivel de sine și te descoperi. Păi dacă nu ești 100 în toate, cum să ajungi în Dumnezeu? Cum să te mântui? Mântuirea este să-ți fii în Dumnezeu. Și se duce doamna Ana și dă casa la biserică. Păi ea n-a înțeles nimic, ea se duce la Doamne, zice, păi cât ai iubit? Ce ai făcut? Cât ți-ai acceptat sexualitatea? Cât? Păi nu, păi treci înapoi pe pământ. Dacă ați ști câte avere au bisericile, da, faceți ce vreți. Faceți absolut ce vreți. Fiecare este liber să experimenteze și eu am experimentat de toate. Deci tot ce se poate. Și biserici, și mănăstiri, și toate celelalte. Am ajuns la concluzia că mai bine fac eu să mă asigur. Mai ales că acum știu să măsor și este mult mai... o radiografie la nivel de sine. Perfect, Doina, te iubesc și îți mulțumesc. Îți mulțumesc cu recunoștință, îți mulțumesc Doina și Geta, îți mulțumesc frumos. Da, ai făcut o descriere foarte frumoasă. Este ca o radiografie care te reprezintă, care ești tu ca nivel de sine, nu schemele noastre, nu, cum să vă zic, ce egregorul în care ne-am născut. Dacă te-ai născut în Moldova, o să gândești de ceva mai spus. Totul de ce este în partea noastră, în câmpul nostru mental și în mintea noastră, depinde de familia în care am venit, la ce drepturi divine am avut, că dacă am fost într-o familie bogată, automat o să ai alte avantaje. Dacă te-ai născut în Africa, o să gândești altfel. Deci asta este în plan mental. Sunt niște gânduri pregândite și niște scheme. Fiecare societate are o schemă, ca să spun așa. Cei care trăiți în afara României știți foarte bine. În România se gândește într-o formă, în Spania într-o formă, în Italia. Deci fiecare țară are egregorul ei și forma de a gândi. Asta ne reprezintă pe noi aici în plan fizic. Ei, la nivel de sine, acolo e cu surprize câteodată. Vă spun sincer, vin oameni care sunt atât de frumoși la nivel de sine, niște minunății și n-au încredere în ei din cauza creștinismului, nevrednicul și așa. Dar când se descoperă și se ridică oamenii ăia, nu vă închipuiți ce minunății. Și noi, ceilalți care suntem împovărați de păcate, de programe și de neiubiri. Acolo este de lucru, dar e așa de frumos să te descoperi. La început nu o să-ți placă, toată lumea așteptăm 10. De unde?
Uită-te bine în tine, cât te bucuri de viață. Cât iubești viața, cât iubești planeta, cât îți iubești corpul fizic. Amintiți-vă de la 1 la 100, cât îți iubești corpul fizic, ce notă îți dai? De la 1 la 10. Dar fii sincer cu tine, că nu spui mie că îți dai 10. Păi asta înseamnă că ar trebui să te iubești, să pupi și degetele de la picioare. Da? Ce nu este iubire, este ură. Și ura ce face? Produce boală, atrage entități ale bolii. O femeie care nu-și iubește sânii, ce credeți că o să-i se întâmple? Care nu-i plac că-s mici, că-s mari, că îi stângu, că... Un exemplu. O să-și producă singură tot felul de noduli și tot felul de boli. Suntem mult mai complexi, dar haideți să vorbim de bani acum. Așa? Haideți să facem meditația. Mai trebuia să vă mai spun ceva, dar nu mai știu. Mâine o să citim Acatistul Sfinților Arhanghel Mihail și Gabriel. Vreți bani? Faceți cumva să citiți Acatistul Sfântului Gabriel, să aveți o relație personală, să vorbiți cu el, Sfântul Arhanghel. Uite aici, lumânările astea sunt pentru tine, te rog frumos, ajută-mă să mă deblochez. Dar să nu credeți că acum cu 3 lumânările gata, cu 7 lumânări puse în linie s-a rezolvat. Este de muncă, dar vă recomand cei care vreți să aflați din ce cauză aveți boli, cumpărați cartea lui Dragoș din terapie, Arta terapiei boala. Sunt multe boli acolo spuse și din ce cauză. Sau dacă vreți, îmi lăsați un mesaj și cu mare drag vă ajut. Haideți să facem meditația. Ar fi frumos, înainte de a face meditația, doar cu un simplu click să distribuiți, să redistribuiți. De ce? Ajutați alte suflete, ajutați alte spirite să înțeleagă banul. Și ce înseamnă asta? O bilă albă din partea lui Doamne, Doamne, și ați participat la multiplicarea binelui. Și asta înseamnă că e posibil să primiți un bănuț în plus. Un simplu click. Doar atât vă rog, dacă vreți. Dar eu vă asigur că o să fiți răsplătiți atât timp cât răspândiți binele. Mare atenție ce răspândiți. Dacă redistribuiți chestii de virus și de altceva cu energii joase, plătim. Vorbesc serios. Pentru că suntem în vibrația respectivă și multiplicăm rău, propovăduim rău. Vă rog mult de tot, dacă vreți, doar dacă vreți, să participați, să ajutați măcar un sufletel. Redistribuiți când vreți, acum, astăzi, mâine, nu contează. Simt că este în seara asta chiar ar trebui să ajungă la multă lume, să ajutăm oameni să înțeleagă unde greșesc. Să se oprească din așa și să ne schimbăm, bineînțeles, toate la timpul lor. Haideți să începem meditația. Vă rog mult de tot, vă așezați într-o poziție comodă, în pat, pe scaun, cum doriți. Mâinile și picioarele să nu fie încrucișate, ca să curgă energia bine. Vă rog frumos să-mi permiteți, care doriți, doar care doriți, nu trebuie să lăsați mesaj, doar să spuneți îngerilor mei care vreți să vă curețe. Atât cât vrea Dumnezeu și atât cât pot și eu, bineînțeles. Îl rog pe Dumnezeu să vă ajute. O rog pe Măicuța Domnului și rog tot cerul să vă ajute să conștientizați unde sunt blocajele, unde greșiți, ce trebuie să învățați, dar să vină așa pe rând frumos, ca să avem timp să le gestionăm. Ok, mulțumesc cu recunoștință. Închidem ochișorii. Inspirăm profund și expirăm lent. Inspirăm profund
și expirăm lent. Sunteți din ce în ce mai relaxați. Priviți mâna voastră dreaptă cu ochii închiși. În mâna voastră dreaptă sunt bani. Poate îi vedeți, poate îi simțiți. Acum vă rog frumos să vă gândiți la banii din mâna dumneavoastră și să vedeți ce simțiți față de acești bani. Sunt mulți, sunt puțini, vă plac, vă este jenă că îi aveți? Simțiți dorința de a-i arunca? Numărați-i. Ce fel de bani aveți? Lei, euro, dolari, monezi, vă rog să vă cereți iertare banilor. Și spuneți, iartă-mă că ți-am greșit. Iartă-mă că nu te-am prețuit. Iartă-mă că te-am disprețuit. Iartă-mă că nu mă bucur când vii la mine. Iartă-mă că nu-ți mulțumesc că vii la mine. Iartă-mă că nu vreau să-mi cumpăr nimic pentru mine. Acum vă rog să-i mulțumiți Maicii Domnului, Sfinților Arhangheli, lui Dumnezeu, să mulțumiți pentru darul divin de bani pe care îl avem. Indiferent cât câștigăm, puțin, deloc sau mult, mulțumiți, vă rog. Și cereți iertare că n-am știut, n-am înțeles, minunăția de dar divin care este banul.
Ne cerem iertare și mai cerem o șansă să primim un dar divin de bani mai mare. Promitem că o să fim chibzuiți cu banii. Promitem că o să fim buni cu energia banilor. Promitem să respectăm îngerul sporului și să-i mulțumim frumos pentru tot ce face pentru noi ca să ajungă banii la noi. Și promitem lui Dumnezeu să facem tot ce ne stă în putință, să înțelegem banii, să iubim, și să investim și în noi, nu doar în case, copii, nepoți, să ne bucurăm și noi de bani. Pentru că este darul nostru divin. Noi suntem pe primul plan. Mulțumim, Măicuță Sfântă! Mulțumim, Doamne Dumnezeule, îți mulțumim cu recunoștință. Mulțumim Sfinților Arhangheli. Și mulțumim și lui Dragoș că a venit și ne-a spus. Îi mulțumim cu recunoștință. Doamne, îți mulțumim că ni l-ai trimis pe Dragoș să ne arate ce nu este bine, unde mergem greșit. Haideți să mai stăm puțin în energia asta și lăsați să curgă energia peste voi și mai vorbiți cu Maica. Absolut tot ce vreți. Puteți să vorbiți cu Măicuța Domnului tot ce doriți. Unii din dumneavoastră au îngerii păzitori alături. Vorbiți. Sau ascultați ce vi se spune.
Haideți să mai stăm puțin, pentru că așa de frumos curge energia spre dumneavoastră. Doar bucurați-vă! Mulțumim Maicii Domnului și la tot cerul și inspirăm profund, mișcăm puțin degetuțele la picioare, la mânuțe și venim aici. Haideți să revenim. Dacă cei care au adormit, fabulos, pentru că au rămas pe frecvența asta și este extraordinar. Încă se mai fac curățări, să știți. Cu mare drag, cu mare drag, mare. 222. E a doua oră. Este semn de la îngeri, bineînțeles, cu mare drag. Ar fi frumos să scrieți ce ați simțit sau ce ați văzut, pentru că prin ceea ce expresați o să rezoneze multă lume și o să-i ajutați să înțeleagă. Mulțumesc mult, voi sunteți minunați, vă mulțumesc. Mulțumesc cu recunoștință. Să știți că s-au făcut curățări foarte frumoase, foarte frumoase. Ieri am adormit, azi nu, mulțumesc. Tu ești minunată. Plouă cu bani, era o ploaie de... Wow, ce frumos! Am stat cu capul... Vai, ce frumos, în poala Maicii, Doamne, ce frumos, frumos, minunat. Minunat, minunat. Chiar deci am simțit că era Maica, deci lângă dumneavoastră în fiecare casă și efectiv așteptați să vorbească sau să o întrebați, sau să-i spuneți, sau să vă plângeți. Mama e mamă și să-i spuneți tot ce vreți, e oricând. Bogăție fabuloasă, manifestare frumos. Mulțumesc. Mai stăm puțin, că încă se mai fac curățări. Am căscat și am lăcrimat în continuu. Sunt curățări. Deci chiar s-au făcut curățări frumoase, frumoase, frumoase. Ce frumos! M-am conectat frumos. Ține de mână, superb, superb, superb. Abia aștept să citesc toate mesajele. Să știți că prin inițierile manei Reiki se fac deblocări la nivel de sine și în toate planurile.
Culoare verde, da, bineînțeles, culoarea banilor. Multă liniște. Bineînțeles că s-au făcut curățări și au fost îngerii și arhanghelii. S-a încălzit mâna dreaptă. Păi e de bine. Prin inițiile manei Reiki se fac deblocaje și automat totul este energie. Este energia banilor care începe să curgă mai bine prin structurile noastre. Și automat se fac deblocări, se fac curățări într-o inițiere și... Wow, ce frumos! Și vă recomand, celor care vreți, cu mare drag vă aștept pentru inițieri manei Reiki, se primesc îngeri și entități frumoase pentru a vă ajuta să câștigați mai mulți bani. Mâinile pline de bani, și eu vreau și eu să fac meditația. Deci e a doua oară când fac meditația asta și e atât de frumos, deci e atât de... Văd ce trăiți voi și mă bucur atât de mult. Am văzut niște bani pe care nu-i cunosc, hârtii roz. Cine știe Doamne ajută, bine că sunt bani, nu contează. Nu contează, chiar mi se par cunoscuți, dar nu știu unde. Am văzut ceva bani, dar nu mai știu. Am simțit, era mâna plină de bani verzi care n-am reușit să-i număr. Doamne ajută, înseamnă că au fost mulți. Am lăcrimat, am simțit o liniște. Mulțumesc mult. Petru, ok, super. Fabulos. Acum vă rog mult de tot să scrieți și ce ați simțit față de bani. Poate v-a fost jenă, poate ce ați simțit, dar în realitate. Dacă nu vreți, dacă nu vă simțiți comod, să nu scrieți, Doamne, că nu, ideea este să ne simțim bine, doar dacă vă simțiți în siguranță. Vedeam un teanc de bani, wow, ce bine. Cine? Da, la China. Măi, poate face o vizită și primești niște dragoni de aur de acolo, păi da? Wow, ce frumos. Maica mea, frumos, Fana. Wow, Fănuța, tu ești specială. Ce am vrut să vă zic, că nu mai știu. Dar vă rog mult de tot să spuneți ce ați simțit. În momentul în care v-am spus când să vă conectați la bani, ce ați simțit? Poate jenă, poate frică, poate nu-i merit, poate vă venea să... Nu știu. Încercați să vă amintiți, pentru că asta vă reprezintă. Dar vă spun, dacă nu vă simțiți comod, să nu scrieți asta. Important este să conștientizați dumneavoastră care a simțit teamă. Da, e teamă de bani, teamă. Păi dacă ți se spune o viață, e suficient o viață să fii călugăr sau preot și ți se spune că cei bogați ajung în iad. Normal că, păi tu nu vrei acolo, nu? La nivel de sine zice, pentru că sinele nostru nu înțelege. Piramidă de dolari, wow, ce frumos! Bucurie că aveam mulți aur, super! Doamne ajută, vă binecuvântez pe toți să fiți bogați, fericiți, să fiți abundență, să fie cascade de bani să curgă peste voi și peste mine, că vreau și eu bani din drepturile mele divine. De asta fac tot ce-mi stă în putință să-mi cresc darul divin de bani, ajutând oameni, făcând zeciuiala. Rugăciunea mi-aduce bănuți, vă spun sincer. Așa că iubire față de bani, Doamne, ce frumos, Doamne, și eu vreau. Eu încă mai am iubire, eu nu pot să spun că încă simt iubire, dar am început să am respect, am început să-i doresc, am început să visez, să-mi dau voie să vină spre mine mulți bani. Am o frică în mine. Da, am simțit și frica mea, da. Frumos. Dați-vă voie să vină banii spre dumneavoastră. Dar asta să avem și răbdare, da? Abia am făcut niște conștientizări, abia au venit niște informații spre noi. Zilele astea ne mai uităm, o să vedem ce iese prin gurița noastră, așa, și vreau să fie ai mei, da, bineînțeles, păi sunt ai tăi. Să fii bine, mulțumesc și voi să fiți binecuvântați, că uite cât este ceasul și aici sunteți, dragii mei, vă mulțumesc mult. Vă rog mult de tot, aș vrea să ne reunim din când în când, să ne topim fricile, să lucrăm cu câte o temă. Dacă vreți, lăsați mesaje când ați vrea, eu nu știu, nu-mi spune nimeni,
mâine la 3. Eu mai măsor, dar știți cum este, Doamne vrea, dar ne mai lasă și pe noi să hotărâm. Când ați vrea să organizăm așa o seară în care să lucrăm pe fricile noastre, pe ceea ce nu înțelegem? Să scrieți acolo, duminică seara, luni seara, nu știu, chiar nu știu. Sâmbătă seara este deja ocupată pentru că sâmbătă seara este multă activitate și în partea întunecată, ca să spun așa, întunericul își face de cap și e bine să aducem lumină. E momentul să facem bani. După aia îi cheltuim mai târziu, că merit banii, foarte frumos. Ar fi minunat dacă mi-ați lăsat ceva comentarii cam când ați vrea să ne întâlnim. Că nu știu, am încercat să ne întâlnim luni, să ne întâlnim duminică, dar nici nu vreau să vă amețesc așa, că nu mai știe lumea când sunt, cum sunt. Aș vrea să facem așa un plan clar, precis, cum a rămas, de exemplu, sâmbătă seara, e clar că ne rugăm. Vineri seara vorbim despre Reiki. Când vreți să ne adunăm să facem așa practică? Dacă este bine duminică, la ce oră? Dacă vreți, facem duminică dimineața. Eu mă adaptez cum doriți. Pentru mine, din partea mea, aveți tot sprijinul și când sunt cele mai votate, ca să spun așa, ore, atunci facem. Eu încântată, doar să fiți comozi, că nu vreau să stați nici așa de mult, pentru că mâine mergeți la lucru și mă simt așa un pic Jupiter, da, să fie binecuvântat. Da, să știți că tot duminică mi se spune. Am dedicat pentru ziua de luni grupul Manei Reiki pentru Sfântul în cinstea Arhanghelului Gabriel. Am experimentat grupul restrâns și meditația în grupul restrâns, dar să știți că mi-ați lipsit. Vă spun sincer, deci îmi place foarte mult grupul Manei Reiki, dar mai mult mă simt nu știu cum să spun, mi se pare că într-un grup privat parcă ascund informația. Și nu asta e intenția mea. Intenția mea este să ofer lumii, pentru că asta a fost visul meu. Visul meu a fost să ajut oamenii, să se ducă, să ajungă la cine trebuie. De asta vă rog mult de tot, dacă se poate, transmisia asta să o distribuiți, pentru că chiar o să ajute multe sufletele. Și asta o să vă aducă ceva bănuți. Pentru că, Doamne, are grijă de cel care propovăduiește numele Lui. Încă mulțumesc mult, îmi place ceea ce fac. Îmi place ceea ce fac, deci chiar n-am crezut că toată viața am lucrat și au fost servicii care mi-au plăcut, care nu mi-au plăcut, dar mulțumesc. Dar în momentul când auzeam că atunci când faci ceva care îți place, faci cu plăcere, ziceam, da, eu chiar credeam că serviciile dinainte îmi plăceau. Unele din ele, Doamne, nici nu mai vreau să mai aud de ele. Așa, dar știți ce bine te simți când faci ceea ce-ți dorești? Deci e ceva, deci înflorești nu știu, asta a fost dorința mea. De când l-am văzut pe Dragoș, am zis, eu vreau să fac asta. Nu știu cum, dar și eu vreau să vorbesc cu oamenilor. Bineînțeles, nu ca Dragoș, Doamne ajută-mă, că Doamne ajută să ajung ca el, că Dragoș e Dragoș, na? E tatăl nostru. Nu am găsit acest grup. Stați liniștită că nu știu dacă o să pun link-ul. Nu știu nici eu ce o să fac. O să continui pe grupul respectiv să lucrăm și în plan privat și să lucrăm și aici. Chiar nu știu. Fiți buni cu mine, că nu îmi spune nimeni fă asta sau fă asta. Încerc și eu stânga, dreapta, fac și eu cum pot. Mai măsor, dar câteodată știți cum e. Dorința este așa de mare că te cam trage și zici, hai mă să fac așa. Ok, facem duminica. Dacă este cea mai votată zi, facem duminica, pentru că lumea e relaxată. Dacă vreți la altă oră, dacă vreți după masa. Deci, credeți-mă, puteți conta cu mine și la 3 dimineața. Eu n-am atâta timp cât mă pun în slujba dumneavoastră, ca să spun așa, ca să vă ajut cu mare drag. Nicio problemă, stați liniștită că o să pun link-ul pentru grup și o să ajut. Ok. Vă binecuvântez. Acum să fiți buni,
cu dumneavoastră. Vă rog mult de tot, pentru că e posibil să zici, ai Dumnezeule, am făcut-o și pe asta, am zis așa și toată viața am spus săracă și nu știu ce. Fiți buni. Nu ați știut, nu am avut acces la informațiile astea. Fiți buni. O să vină conștientizări, o să vedeți. Că o să vă vină ideile de câte ori am spus ceva care era nepotrivit în legătură cu banul. Sunt jurăminte de sărăcie despre care n-am vorbit. Sunt blesteme foarte mari despre care așa cum se poate lua. Lăsați-mi, o să vă las numărul de telefon și cu mare drag. Ok, perfect. Vă binecuvântez. Și, deci asta vreau să insist, să fiți buni. Chiar dacă vă dați seama că ați greșit și ați spus și poate ați blestemat, nu contează, totul se rezolvă. Ștergem, anihilăm, o să facem tot ce ne stă în putință, să învățăm banul, să vină banul, să fim bogați din darurile noastre divine, din drepturile, nu bogăția altuia, dreptul meu. Și am să muncesc și am să fac tot ce îmi stă în putință să-mi cresc darul divin de bani. Vă reamintesc, prin rugăciune, post negru, liturghii, pelerinaje, zeciuiala, pomenii, toate. Și mai ales conștientizarea banului, că el degeaba vine dacă sunt 1000 de programe, că nu stă, că curge printre degete, cum vin așa i-am, așa se duc, cum vin așa i-am, Doamne ajută! Vă binecuvântez și rugăciunea da, cu mare drag, bineînțeles. Știți de ce prefer pe grupul Prietenului Dragoș? Pentru că aici suntem toți ca o familie. Și nu vreau să fim așa când stânga, când dreapta, unde, cum. Rămânem aici și aici facem tot. Ok? Cred că până la urmă grupul celălalt, nu știu, o să văd ce fac cu el. Vă binecuvântez și, Doamne ajută, vă aștept mâine la rugăciune și, bineînțeles, o să anunț despre premiul Spirit Liber, cu care fac zeciuiala, care îl ofer în 29 septembrie de ziua Sfântului Arsenie Boca, ziua de naștere, așa, să-l onorăm cum merită și vă rog mult de tot să vă înscrieți. Și cu mare drag am și hârtiile pregătite ca să vă scriu numele. Și fiecare o să fiți scrise pe hârtie și scriși, pentru toți cei care vor să se înscrie și cu mare drag o să fac așa o tragere. Nu vreau să fac măsurători, vreau să fie mai clasic ca să vedeți că într-adevăr cu mare drag și e totul transparent. Deși și cu măsurătorile este același lucru, dar vreau să o facem așa în plan mai intim, na? Că s-a rupt. Ok, nu-i nimic. Vă binecuvântez. Wow, l-am cunoscut pe Arsenie Boca, Doamne, ce onoare! Domnul Paduria, da, niciodată nu vă zic numele bine. Mare onoare. Vă binecuvântez. O să pun un anunț despre premiul Spirit Liber și acolo să vă înscrieți. Spuneți doar numele sau doar vreau să particip. Și atât. Bine? O să fie frumos. Simt că o să fie frumos, să ne bucurăm puțin. Vă binecuvântez și vă doresc o săptămână minunată. Amintiți-vă, refaceți-vă sufletul. Acolo e darul nostru de bani. Ok? Doamne ajută! Dacă și reușesc să închid.